Și tu vreau să ne spui o poveste, da? Da. Ce poveste ne spui? Povestea unui om leneș. Foarte important asta. Și că era odată un om leneș care nici nu mesteca înghițitura în gură. Sătenii s-au hotărât să-l spânzure. Au plecat a doua zi cu omul și pe drum s-a întâlnit cu o cucoană. Cucoana a întrebat: unde îți duceți pe omul acesta? La spânzurare. Dar nu vedeți cum arată sărac, murdar? Da, doamnă, dar el nici nu-ți mestecătura în gură. Și omul a întrebat dacă muieții fost magii. Și cucoana a întrebat: ce a zis? Nu știu, cucoană. Atunci duceți-l unde-ți vrea să-l duceți. Și sătenii au făcut așa. Gata, nu? Da. Da, bravo. Ia spuneți, ce mai facem noi în seara asta? Ce mai facem? Ne distrăm? Cum mai vreți să ne distrăm? Spectacol! Pe cine să dea spectacol? Voi sunteți niște artiști? Da! Da! Ei, n-am știut așa artiști ce sunteți voi. Unde sunteți artiști? La acasă. Victorioșilor. Clubul Victorioșilor. Voi sunteți cei victorioși? Da! Da! Dar sunteți mai mulți, cred, nu? Da! Unde sunt ceilalți? Ce ați făcut cu ei? I-ați învins, ați venit numai voi. Da! Da. Hai, cine mai are vreo idee? Ce mai facem? Vrei petrecerea voastră? Eu! Da, tu ce faci? Până să te dai cu capul de perete acolo, ce mai faci altceva? Te-ai dat ceva. Altcineva, ce mai face? Eu! Uite, Tiberiu se urcă acolo pe sus. Eu vreau să fac spectacol. Cu ce faci spectacol? Cu perne. Cu perne? Mie că vă arde de o bătaie de perne. Da! Cu perne. Bine. Cine? Să vă bat eu pe voi cu pernele sau voi între? Eu! Mai bine! V-au plăcut toate poveștile în seara asta? Da! Nu? Cine a zis nu? Tiberiu! Da, Tiberiu e întotdeauna nemulțumit și nu trebuie să mai facă, să mai spună el prea ceva. multe jucării aici. Îți trebuie mai multe, nu? Da, ca să le stric. Ia să te gândești tu bine, să vorbim despre tot ce povesti mai pregătit Eu, scuze. pentru data viitoare. Niște povești așa mai frumoase, mai ieșite din comun. Eu! Să mă surprindeți să-mi spuneți o poveste care eu nu am auzit de ea, care nu știu. Ce ziceți? Dar voi mai fabulați așa, mai compuneți singuri povești? Că Tiberiu face asta, face foarte des. El compune și povești și cântecele, ia dintr-un sfârșit de poveste, dintr-un început de altă poveste. Știu și o poezie. Știi și poezie? Vreau să le și o poezie cu greu, așa spun. Eu Vrei vreau să să spui spun acum? pe a mea. Hai să văd, ce poezie poți să spui acum? E gata, ai Supa de uitat. zarzafa de Otilie Da, ești în Casimir. temă. S-a dus Gospodina să ia zarzafa și vine acasă cu coșul încărcat. Cu morcov, cu ceapă, cartofi, pătrunjel, cu sfeclă, cu ceapă, că toate-s las. Încep să se certe pe masă, ba eu mai dulce, ba eu mai frumos. Le ia Gospodina, le taie frumos, spală bucățele, nu le încolo cu capacul tresalte și fierb sălăcuțele fierb la oală. Cu morcov, cu ceapă, cartofi, pătrunjel, cu freclă, cu ceapă, că toate sunt la fel. Pe urmă tac toate, ce vrei să mă spună? Că supa-i pe masă și strașnic de bună. Mami, eu vreau. Și am încălecat pe așa și v-am spus povestea așa.